Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc cât de minunați sunteți. Facem astăzi citirea pentru a vedea ce ne mai spune momentul prezent, ce mesaje apar. Citirea este generală, dacă ați accesat clipul, cel mai probabil ceva de aici v-a atras, puteți vedea ce. Vă mulțumesc tuturor pentru mesaje, vă mulțumesc pentru că sunteți minunați, să nu uitați asta, fiecare om contează, fiecare suflet contează, nu doar omul. Și să aveți parte de zile minunate, zile cu soare. Am ceva provocări zilele acestea cu filmările. Am început niște proiecte de reabilitare a blocurilor din zona în care locuiesc și nu pot filma deloc ziua. Drept urmare, în tăcerea nopții, fac loc și poate reușesc să mai înregistrez câteva clipuri pentru voi săptămâna aceasta. De asemenea, săptămâna viitoare voi fi plecată toată, revin în jur de 2 iulie. Plec în vacanță cu familia după un an lung și plin de peripeții, cum avem toți. Ce să vă mai spun? Având în vedere că folosesc seturile de cărți cu care probabil deja v-ați obișnuit și că fac citiri destul de des, pentru că așa este conceptul meu, pe care l-am înțeles după multă muncă, studiu, prin mine, nu asta voiam să spun, s-ar putea să se repete din cărți. Nu repet citiri. Nu, niciodată nu repet citiri, pentru că nimic nu este la fel, totul se transformă. Eu trăiesc după spusele mele. Nu mă păcălesc singură, așa cum nu am nicio intenție departe de mine gândul acesta. Voiam doar să fie așa cumva limpede pentru toată lumea. Ce ne aduce energia momentului prezent? Direcții noi, 45 și 9, din nou închideri de ciclu. Curajul de a te desprinde, curajul de a ieși din izolare sau curajul de a merge cu forță și încredere către ceva. Poate sunteți în fața unei provocări și vă lipsește curajul, vă temeți. Aveți fel și fel de gânduri în cap. Țineți drumul doar cu un gând în minte și lăsați-vă intuiția să vă ghideze. Împăratul și înaltul preot. Înaltul preot este respectul, credința și împăratul, am vorbit despre el ieri, și stăpânește emoțiile. Este un complet, este practic omul în planul fizic. Omul, cu toate calitățile pe care le are și cu toate componentele din natură. Deci aveți acum tot ce vă trebuie ca să vă îmbarcați în această nouă călătorie. În toate zonele din viața voastră aveți potențial de noi direcții sau de mai multe direcții, de mai multe opțiuni. Totul este să deschidem ochii. Grădina roșie și numărul 8. Aici personajul acesta stă pe o frunză, stă pe ceva foarte firav, dar roșu este și culoarea iubirii, este și culoarea ceacrei de bază, care vorbește despre planul fizic, despre frecvență mai joasă, când operăm din lumesc, din foarte lumesc, din gânduri foarte strâns legate de planul fizic și cel material. Iar 8 este în astrologie casa morții și a renașterii, a puterii, a sexualității, a intimității, a banilor partenerului meu, a intimității, a chestiunilor legate de taxe, impozite, pensie alimentară, treburi de genul acesta. Dacă vă regăsiți în aceste lucruri, iată, aveți o nouă direcție în față sau aveți de unde alege, aveți modalități prin care să reușiți ceva. Aici, acest personaj este foarte atras de cel din grădina roșie, deci este o
chimie, o undă vibrațională foarte senzuală în discuție. Iubirea Sirenei, 24, Înalta Preoteasă și Împăratul din nou. Împăratul, 2 ori 4, 8. Este această energie de parteneriat cu un om foarte puternic, parteneriat cu un om cu care poate nu puteți fi pentru că aveți provocări, nu sunteți aliniați pe deplin, există ceva diferențe aici la nivel de plan material, deși există iubire. Fie personajul feminin din poveste, dintre voi, nu poate pentru că este prinsă în ceva, fie vouă v-a rămas gândul la altcineva. Aici avem o vrabie, mesaje și le așteptăm de la cineva din trecut, poate, sau de la cineva foarte drag, alături de care, iată, ne-am aruncat așa în gol, am pluti, am levita. Pe de altă parte, aici s-ar putea să fie cineva foarte cuceritor, dar cu intenții mai degrabă fizice, carnale, nu emoționale, nu de iubire, ci atracție chimică, care să șoptească cuvinte dulci în ureche pentru ceea ce își propune. Poate fi și acest lucru. Iar pentru alții dintre voi, nu știu, dacă aveți provocări în această zonă a intimității, cărțile vă spun undă verde. Undă verde, nu știu la ce să mă gândesc aici, pentru că este un subiect amplu. Apa și a ne lăsa în voia energiei, fluxului organic. Surrender în engleză înseamnă mă predau în voia apei și apa ia orice formă, mă adaptez. Este din punctul meu de vedere cel mai puternic element al naturii, cel mai adaptabil și fără de care omul în mod evident nu ar putea supraviețui. 39 înseamnă împărăteasa și eremitul, dorința de a mă izola. Poate cineva s-a îndepărtat pentru că a fost copleșit sau aici cineva este copleșit de emoții sau aveți de-a face cu un semn de apă și unul de pământ. Aici evident avem aer, poate fi împărăteasa. Îmi doresc să ajung la o concluzie cu eremitul aici, să am structură, să am claritate. Îmi doresc să mă întâlnesc cu tine, dar nu așa. Îmi doresc să faci parte din viața mea, dar nu așa. Simt energie de cavaler de bâte aici. Să vedem ce înseamnă această nouă direcție. Să mergi mai departe de intenție, să crezi. Exact cum spuneam ieri, și aici am un puternic semn al soarelui, dar care este format dintr-o cheie. Cum am avut și ieri semnul și în cărți și avem numărul 5. Din nou, înaltul preot, căsnicia, căsătoria, stabilitatea, relația de lungă durată, ceva ce persistă este aici. Și trebuie să ne abandonăm în flux, să ne urcăm pe val și să vedem unde ne poartă, pentru că este de bine. Prin credință. Și culoarea portocaliu este cea chakrei sacrale, care este creativitatea, naște. Este și centrul sexual, este focul, dar este nașterea, puterea creativă, puterea să fac ceva. Am intenții și să cred în ele. Când materializăm, ne dorim ceva, dar trebuie să credem, să simțim cu toată ființa. Ești epic, minunat, iată, și din nou 4, incredibil, bucurie, petrecere, puteți primi o invitație, să știți, la o petrecere, aici aveți parte de o bucurie, o conectare cu cineva, vă restaurați încrederea în voi înșivă, nu știu, este o energie foarte jucăușă astăzi aici. Fie cineva nu vă mai poate rezista, se tot gândește insistent. Deci cineva nu vă rezistă, este foarte atras, foarte atrasă de
puterea voastră creativă, de emanația voastră sexuală, de aura voastră magnetică, telepatică, cum am spus de ieri. Ceva se petrece aici foarte puternic pentru că are legătură cu structura și cu casa. Se gândește în continuu. În continuu. Ce înseamnă apa aici? Creator și focul sau cele două elemente din care este făcută la bază creația. Apa și focul, niu și caul. Focul este intenția. Prin credință materializez. Dar nu pot materializa doar prin intenție, trebuie să manifest și prin simțire. Și de unde manifest? Păi din corpul fizic, iar aici sunt în eter. Este ca și când m-aș uita la mine în oglindă și aici plutesc, sunt în forma mea energetică. Tot ce vă doriți voi se află deja lângă voi, în câmpul informațional, în câmpul de energie ce ne înconjoară, pe care nu-l percepem. Manifestați ceva epic. Epic, dacă aveți încredere. Zona de relații, zona de plan material și zona de plan emoțional. Este foarte ciudat pentru că în timp ce amestec cărțile, văd niște fructe exotice, foarte precis cocos și papaya. Nu mă întrebați ce legătură au acestea, dar poate au cu voi. Papa, poate spuneți la revedere cuiva, cine știe. Să vedem. V-am spus că simt cavalerul de bâte. Cavalerul de bâte, 2 de bâte, 5 de spade și 10 de cupe. O revedere, o revedere. Alergați unul în brațele celuilalt. Dar până acolo trebuie să materializați. Vedeți? Dorința. Dorința stă la bază. Cineva vă dorește foarte mult. Sau se conectează în gând cu voi. Dacă sunteți separați. Gândul vostru vă ține departe, dar și cauza și efectul. Legea cauzei și a efectului aici. Simt reacție. Simt frustrare. Simt indecizie. Și simt 2 oameni care în permanență au spus ce au de spus, dar parcă n-au spus tot. Au tăcut, au mai înghițit din cuvinte sau nu s-au înțeles reciproc. De ce? Pentru că unul dintre ei are o traumă, are o durere sau este mai fricos sau s-a apărat. Vedeți? Același simbol de la 2 de spade. Mă apăr. Mă pun într-o poziție în care vreau să găsesc o soluție, dar mă apăr. Mă apăr de dureri ulterioare sau mă apăr în urma experiențelor anterioare avute. 5 de spade spune compromis. Pentru mine este o carte mister, este o carte a gândurilor omului care se neagă pe sine. Este o negație, 5 de spade din punctul meu de vedere. Este acel moment când nici nu vreau să vorbesc cu tine, dar mă și enervează că nu mă cauți. Ceva de genul acesta. Este un conflict foarte puternic mental aici, ori această carte clar încurcă materializarea, pentru că, după cum spuneam, trebuie să fie aliniere. Curaj să vă curățați mintea. Pe de altă parte, dacă sunteți separați aici, cineva vrea să vină către voi. Vrea să vină către voi, dar nu știe cum. Nu vorbiți. Nu vorbiți, dar unul dintre voi este mai deschis. Sunteți spate în spate acum în acest moment, poate chiar în țări opuse sau în orașe opuse, ca și poziție geografică, dar potențialul este acesta de 10 de cupe, voința inimii cuiva, împlinirea. Voi sunteți împlinirea cuiva. Sau ați avut o relație foarte pasională cu cineva care nu prea vă poate uita pentru că ați cam fost unici acolo. 2 de bâte este o poziție de analiză,
analizați sau pur și simplu, uite așa, cosmic se aliniază frecvența asta că vă furnică pielea, simțiți o emoție și nu știți de unde vine sau simțiți așa o neliniște în suflet care vine. Dar cavalerul de bâte vă ajută să prindeți curaj, vă simțiți voi dintr-o dată mai exuberanți, mai pasionali, să faceți lucruri și apoi bateți în retragere, faceți un pas înapoi. Dar potențialul este acesta de 10 de cupe. Pentru cei care sunteți singuri, curaj să ieșiți din casă, curaj să credeți în iubire, să credeți în iubire. Dacă un om va greșit, sunt N cauze, dar asta nu înseamnă că toți o vor face. Încredere este aici. Sunteți unii dintre voi singuri din lipsa voastră de încredere și din propria voastră credință. Pentru cei căsătoriți aici, partenerul vostru poate este un pic agitat, așa, este o stare de agitație acolo, pentru că are niște gânduri, analizează niște treburi aici, vrea să facă ceva, are un plan care îi dă bătăi de cap. Dar voi, în esență, sunteți bine. Doar că este preocupat sau preocupată de cu totul și cu totul alte lucruri și nu de rutina casei voastre, să spunem. Pentru cei singuri, v-am spus, vă încurcați gândul de manifestare, iar pentru cei separați, aici se activează chakra sacrală. La femei mai ales este importantă chakra sacrală și la bărbați chakra de bază. Și am vorbit despre amândouă. Ne-au apărut amândouă aici, ne-a apărut chiar și chakra plexului solar, deci încredere. Cineva vă vede foarte magnetic. Dacă s-ar gândi la voi acum, și o fac, simt furnicături în stomac, simt neliniște, simt putere și dorința să vină direct, să se urce precum leul pe stâncă și să scoată sunetul acela cuceritor, să-și facă simțită prezența. Să vedem. Ce ne spune cavalerul acesta de bâte? Cavalerul de bâte are aspirații de rege. Regele de bâte, am spus și ieri, are foarte mare încredere, este o forță creativă, el face lucruri, este un om al acțiunii, dar poate fi și furios sau prea agitat. Regina de bâte, cineva vă vede pe voi foarte atrăgători. V-ați conectat, exact cum am spus, pe vibrația chakrei sacrale, creativă, emoțională, intimă, pasiune, forță, renaștere. Renaște pasiunea dintre voi, pentru unii dintre voi, pentru că asta este tot ceea ce vă doriți. Poate s-a stins flacăra și a rămas doar jarul. Jarul acela se poate reaprinde. Nu știți acum cum, dar descoperiți. Cineva este foarte atras de voi, dar persoanele la care vă gândiți voi sunt un pic mai mature sau simt că nu au suficiente argumente ca să se prezinte în conexiune. Foarte interesant. Regina de bâte este cumva mai puternică, aș spune, ca regele de bâte, pentru că el este o forță puțin mai brută, în timp ce ea este mai creativă, mai intuitivă. Este important să vă conectați cu intuiția voastră și să vedeți, pentru că cineva vă stârnește aici, simt furnicături și fluturi în stomac și dorință arzătoare. 6 de cupe. Oh, ce frumos! Pentru cei care sunteți singuri, dragii mei, vă puteți conecta cu cineva cu care vă potriviți foarte mult, cu un suflet care vă este foarte compatibil. Foarte compatibil. Pereche, da, toți suntem suflete pereche, și eu cu voi și voi cu mine, dar cineva cu care ați tot avut de a face și ca să înțelegeți mai bine, pentru cei care aveți Netflix, dacă aveți vreodată prilejul, eu nu mă uit la televizor, nu mă uit la Netflix, am făcut-o din întâmplare, într-o călătorie, pentru că am mers foarte mult cu mașina și este un film, Darul se numește, Atie.
să vă uitați că poate înțelegeți cum funcționează lucrurile. 6 de cupe. Un personaj, da, cineva cu care ați mai avut diverse întâlniri prin spațiu și prin timp, pe diverse linii temporale, dar întotdeauna cumva ajungeți în același punct, adică se face că vă întâlniți. Dacă sunteți singuri. Dacă sunteți căsătoriți, voi, marea voastră majoritate, sunteți clar unde trebuie, dar să fim lângă un suflet pereche nu înseamnă neapărat și că lucrurile sunt bine. În general, uităm că suntem suflete care se cunosc deja și avem de jucat jocul. Trebuie să ne reamintim. Și voi sunteți unde trebuie. E rost de armonie, bucurie aici, dar aveți și apăsări și gânduri. Iar pentru cei care sunteți separați, pentru aceia dintre voi care într-adevăr au o legătură de tip suflet pereche cu cineva, atunci aici se recrează unda vibrațională a dorinței. Și vedeți cum arată cartea aceasta, emite și din suflet. Deci este nevoie să emiteți din suflet și din suflet. Din nou am apa și focul. Poate sunteți elemente de apă și de foc. Simt aici și aer. Manifestarea dintre voi și oamenii la care vă gândiți, chiar și dacă sunteți persoane singure, dintre voi și omul potrivit vouă, se face prin intenție și apoi prin emoție. Și aici, cu siguranță, veți avea succes. Și spun veți avea succes pentru că așa este construită limba. Cu siguranță se întâmplă lucrurile care sunt potrivite. 5 de spade. Are regina de monede. Aici este soția, să spunem arhetip, persoana căsătorită, persoana care se sacrifică, este acolo pentru toată lumea, face de toate. 5 de spade. M-am săturat. Aș vrea să mă reconectez, m-aș reconecta, dar m-am cam săturat să le fac eu pe toate, să am eu grijă de toate, să fiu eu omul bun la toate și prezent la toate îndatoririle acestea din planul fizic sau să merg singur la cumpărături în supermarket, etc. Regina de monede mai vorbește și despre planul financiar. M-am săturat să am grijă de casă singur sau au fost provocări de la bani aici. Și acele spade, despre asta vorbesc. Despre luptă teritorială, conflict de teritoriu se numește, sau pe teritoriu, și luptă pentru putere, pentru că unul câștiga mai mult sau unul deloc. Treburi de genul acesta, unul mai mult decât celălalt sau unul dintre parteneri deloc, sau provocări cu banii sau lipsa de respect. Pentru că avem înaltul preot aici. Dacă sunteți persoane singure, atunci aveți toate posibilitățile să manifestați pe cineva care să fie stabil. Exact așa cum aveți voi nevoie, cu care să faceți casă bună, cu care să aveți o relație tradițională și stabilă. Trebuie să credeți. Pe de altă parte, să știți că cineva vă vede pe voi foarte tradiționali, respectabili, oameni buni, onești, corecți, cinstiți. Pentru cei care sunteți separați, regina de monede aici vorbește despre stabilitate, despre responsabilitățile pe care nu le-ați îndeplinit în relație, ați sărit niște etape și a intervenit aici cu cavalerul de bâte o fluctuație la nivel de responsabilitate, cum spuneam și ieri, ne-am luat de-a gata sau unul dintre voi avea responsabilități în altă parte. Chiar și datorii karmice. Magicianul sau alchimistul. Alchimistul prin foc, vedeți? Și cunoașterea e în noi. Mâna stângă caută să primească informații, cunoașterea, cum ne intră nouă în mână, energia prin mâna stângă. Se uită în jos, se uită în lumânare. Ce interesant, pentru că fix aseară mă gândeam la cum să ieși din axa spațiului și timpului. Fixezi privirea într-un loc și trebuie să-ți stea gândul doar la locul acela. Sau te concentrezi pe respirație, nu știu, faci treburi casnice și te concentrezi doar pe ceea ce faci
și pe respirație. Asta înseamnă să fii în momentul prezent. Corpul se vindecă și se repară pentru că ești în momentul prezent. Ești în stare de mulțumire, de recunoștință, de grație, te bucuri de ce faci și de acolo îți schimbi vibrația. În loc să mai fii supărat, urci pe o vibrație bună. Asta face magicianul aici. Iese din spațiu și din timp și manifestă mesaje, convorbiri, comunicare pasională, plină de încredere. Puteți manifesta pe cineva care să vă dezvăluie sentimentele sale reale. Și pentru 10 de cupe avem moartea, transformarea, moartea și renașterea, o renaștere aici. Mor vechile obiceiuri, ceva ce a fost vechi se termină, apare ceva nou în sensul că dacă până acum o situație a existat într-o anumită măsură și sub o anumită formă în viața voastră, aceea se schimbă, se transformă, persoana la care vă gândiți voi se transformă. Fie din cavaler de bâte în regină de monede, să vă fie sprijin, să își asume relația, responsabilitatea, viața în doi de cuplu, fie pur și simplu nu poate să se mai opună simțirii, pasiunii, focului, chemării. Foarte profund. Pentru cei în separare, talismanul. Ești destinat să ai succes. Succesul vine prin inimă, prin emoție. Să te conectezi la emoțiile tale. Și aici am Venus și Saturn în opoziție care spun așa. Este o relație karmică. Este o relație de lungă durată, întinsă pe diverse linii temporale, pe diverse vieți, să spunem. Este iubire, este atracție, mereu vă găsiți, dar întotdeauna prin iubire vă reconectați și doar prin iubire. Avem aici Marte și Mercur, trebuie să gândiți, dar vedeți, gândurile voastre sunt reactive, avem Luna și Jupiter, emoțiile sunt amplificate și reacționez. Când reacționăm, activăm efectul și atunci trebuie să răspundem prin înțelepciune. Deci pentru cei separați, mergeți în inima voastră și faceți curățenie acolo. Transformare. Nu poți cu vechile obiceiuri să ai parte de lucruri noi dacă vrei să evoluezi. Deci transformare. Pentru cei singuri, lupul. Nu este un card rău, nu există așa ceva, ci m-aș uita cum să fac parteneriatul să funcționeze, cum să facem aceste lucruri, să avem încredere unul în celălalt, pentru că trebuie să ne adaptăm, să fim adaptabili. Pentru cei căsătoriți, regele, autoritate și diplomație. Tocmai de aceea a ieșit și regina de monede, pentru că este cea care se ocupă de treburile zilnice, de casă, de tot ce ține și s-ar putea să fiți un pic autoritari, fiind nevoie de mai multă diplomație. În schimb, magicianul cam face lucrurile după bunul plac. Și atunci fiți un pic cu băgare de seamă că s-ar putea acel 5 de spade de aici să vină, de la această mică doză de autoritate, care poate nu este neapărat necesară. Mai luăm o carte aici. Turnul, fundație solidă, succes, dar cu efort. Pentru că trebuie să trecem de la intuiție la credință și de la credință la acțiune. Să aveți încredere în voi, în toate cazurile de aici. Drumurile vi se deschid. Doar adaptarea este necesară. Puteți manifesta.
În planul material, asul de bâte, 3 de monede, temperanța și luna. În planul material manifestați niște bani sau vă doriți niște bani. Este o energie fâșneață aici, plină de nerăbdare. Vreți niște bani acum. Acum. Iar temperanța vă spune toate la timpul lor. Sigur că da, temperanța este echilibrul dintre apă și foc, dar la nivel eteric, nu în materie, energetic. Și atunci spune, vezi că ai un program la nivel de subconștient în care tu nu crezi că poți avea bani. Este un program al sărăciei sau al lipsei banilor. Probabil mama, tata au spus în copilărie, n-avem bani. Și prin repetiție creierașul a înregistrat. Pe de altă parte, puteți să-l suprascrieți dacă vă dați seama de acest lucru. Trebuie un pic de muncă cu noi, pentru că, iată, aveți aici o reușită, un început, o colaborare nouă. S-ar putea unii dintre voi să aveți o colaborare nouă și să aveți așa întrebări sau suspiciuni în această privință. Vă este recomandat să analizați foarte bine, să aveți răbdare, să nu fiți impulsivi și să nu vă aruncați cu capul înainte. Pentru alții dintre voi aici s-ar putea să doriți semnarea unor acte, documente. Și spuneți, da, sigur că da, acum. Din nou, încercați să nu fiți impulsivi. Se restaurează cumva echilibrul la nivelul acesta financiar și vi se dezvăluie unde este blocajul pentru ca voi să-l puteți elimina. Luna, ce ne spune aici, mă interesează. Cavalerul de spade. Claritate, vedeți, sunteți un pic impulsivi și s-ar putea să nu fie momentul manifestării acum, dar reușiți, este nevoie de un pic de răbdare sau se petrec niște lucruri care împiedică dorința voastră să se materializeze în acest moment și pentru că veți avea un pic de răbdare va fi mai bine de atât pentru voi, mai bine. Pentru alții dintre voi manifestați ceva și mai bun decât v-ați fi dorit voi deja, dar scăpați de frică. Scăpați de frica aceea de acolo. Aveți mai multă încredere în voi. Avem lumea. Vreți să plecați la drum, unii dintre voi, să vă mutați, să vă relocați, să plecați, să vă schimbați casa unde locuiți, să cumpărați o casă, să încheiați o colaborare, să începeți o colaborare, vă certați și vreți să vă dați demisia. Ei, temperanța spune, stai puțin pe loc, stai strâmb, judecă drept. Ce faci? Ce faci? Ești sigur? Pentru că luna te împinge să faci chestia asta, dar nu știi exact de ce. Caută în tine și în sufletul tău argumentele și da, ai încredere în tine, dar adaptează-te puțin. Fii atent. Fii atent la lucrurile care se întâmplă acolo sau poate vreți să vă dați demisia pentru că nu sunteți văzuți și apreciați. Și acest lucru poate fi tot același este sfatul, aveți un pic de răbdare pentru că se rezolvă. Dacă aveți nevoie de bani pentru credit, ipotecă, se pot rezolva foarte repede sau puteți face un credit foarte repede, dar vedeți că perioada de rambursare aici cumva vă încurcă sau vedeți ce termeni contractuali aveți. Să nu vă păcăliți. Pe plan emoțional avem 3 de spade, 6 de cupe, asul de monede, împărăteasa și faetonul. Și aici am o carte în plus, interesant. 3 de spade. Vedeți, este format din 2 de spade și asul de spade. Nu știu de ce am suferit atât. Nu înțeleg. Pentru că, după cum vă spuneam, este o conexiune de tip suflet-pereche, adică cu același om cu care v-ați tot întâlnit prin diverse vieți pentru a vă înălța, pentru a învăța să materializați, să trăiți, să vă bucurați de viață, să ajungeți la împlinire, să învățați jocul vieții. Foarte serios vă spun. Bun. Pentru alții dintre voi, apăsarea aceasta că nu știți nimic de acest om vă ține din a fi împărăteasa, însă eu vă spun așa, că pentru unii dintre voi cineva suferă după voi, pentru că voi sunteți împărăteasa și își doresc să se întoarcă, să fie lângă voi.
Pentru alții dintre voi, voi suferiți pentru că deși sunteți în energie de împărăteasa, da, cea care manifestă, are de toate, nu sunteți văzuți, nu sunteți văzuți. Pe plan emoțional renașteți, da, vă puteți regenera emoțional, să mergeți către vindecare, către împlinire, să lăsați în urmă trecutul. Plângeți după ceva care a secat. A secat. Aici nu mai este viață. Unde nu e apă, nu sunt nici oameni pe glob. Nicăieri. Nu se poate. Așa și cu iubirea. Dacă nu este iubire, nimic nu e. Ce înseamnă 3 de spade aici? 9 de bâte. Am fost rănit și acum mă apăr. Vin după un lung drum. Sunt plin de răni. Se pot regenera rănile acelea, se pot integra, se poate lucra cu ele, se pot vindeca, pentru că vă puteți întâlni, vă puteți conecta cu omul potrivit vouă. Iubirea, abundența, plenitudinea vieții, bucuria, puterea de a manifesta tot ce vă doriți. Magicianul. Dacă nu manifestați ceva acum, să știți că sunteți singura voastră piedică. Am mai spus ce spunea Jung despre oameni, că singurul dușman al omului este omul însuși, dincolo de faptul că avem inamici puternici, etc. Noi, pentru că noi manifestăm și atunci este decizia noastră, din vari motive, să fim unde suntem astăzi, în acest moment prezent. Dar puteți manifesta. Bazați-vă pe intuiție. Nu este încheiată povestea. Rănile se pot vindeca. Aveți forță să o faceți. Veniți după luptă, dar sunteți la sfârșit de ciclu. Predați-vă dacă stați în gardă, dar nu modului reactiv de a fi, ci emoțiilor, iubirii. Și atunci activați 6 de cupe, care este și aici, și puteți materializa. Talismanele. Berbecul. O victorie, o nouă direcție, plină de armonie și succes. Cheia. Uite-l pe 8 de spade. Sunteți singurul care vă blochează. Sunteți singurii care își blochează materializarea. Prin ce spuneți? Aveți o pană, totul este ușor. Ușor. Lucrurile în viața voastră s-au petrecut cu ciclicitate. S-au tot repetat. Trebuie să conștientizați aceste lucruri. Inima și iubirea aici, da, relație karmică, o perioadă de îngheț, de lipsă, de speranță. Am spus că nu speranța materializează, ci credința. Încheiați acest tipar al necunoscutului și intrați într-o stare de reziliență. Până la urmă, ok, am avut un șoc, dar îl depășesc. Asta este capacitatea mea. Să mă ridic, să merg mai departe, pentru că pot. Iar Saturn și Venus, iată cum am aici, Saturn și Venus. Relațiile, intrăm în relațiile noastre cu aceiași oameni mai mereu. Intuiția, racul, energie cardinală, acțiune, ca și a cavalerului de bâte. Așa suntem ghidați de sufletele noastre să facem, pentru că trebuie să avansăm, să ne îndeplinim voința sufletului. Avem și un leu, mesaje, Venus în leu acum, activează aceste lucruri. Nebunul, cu o naivitate de copil, interacțiune între semne de foc, putere, foarte multă putere. Berbec, leu, avem rac, avem vărsător, steaua, dar nu sunt
excluse nici celelalte. Nu ne fixăm pe zodii. La nivel de sănătate aveți nevoie să vă reglați regimul alimentar. Foarte mare atenție la ce mâncați. Foarte mare. Mesaje, oferte la nivel financiar, v-am spus, acte, ceva de semnat. Atenție! O dorință devine realitate, vă îndreptați, sunteți unde trebuie. Deschideți ochii să vedeți exact ce aveți în viața voastră. Casa 4, ceva legat de casă, familie, trecut, iertare, nebunul, un început. Un început care vă bucură mult. Inițialele sunt C, M, X și J. Unii dintre voi vă revedeți cu acea persoană alături de care ați simțit cea mai mare chimie, pasiune din viața voastră și vă îmbrățișați. Vă îmbrățișați. Este și voința voastră și voința voastră interioară și a lor și este și putere și magnetism, este soarele aici, mult optimism, multă voie bună, poate la o petrecere, poate pe perioada de retrogradare a planetei Venus în Leu, care începe acum în iulie. Pentru alții dintre voi este nevoie să fiți calmi, ajungeți la o răscruce de drumuri, aveți mai multe posibilități. Aici vorbim despre un centru, despre plexul solar, poate aveți provocări la nivel de stomac sau cu microbiomul. Din nou, atenție la ce mâncați. Un joc. Vă eliberați de un joc. Vă dați seama de ceva, aveți o epifanie, o realizare, conștientizați ceva și este de bine, pentru că e o sclipire de geniu. Avem inițiala B. Altă cheie. Bananele. Am spus că urcați. Colonul. Atenție la colon. Aveți nevoie de o detoxifiere sau de apă. Hidratare. Multă hidratare. Inima. Inima crește. În inima voastră este cunoașterea. Tot ce caută omul pe Google este deja în om. O finalitate, o concluzie. O concluzie. Ajungeți la o concluzie. Inițiala F. Cealaltă pisicuță, Yin și Yang. Luna și soarele. Bucurie, muzică, voie bună, job, un job nou, o persoană cu funcție foarte mare, poate fi antreprenor sau poate fi o funcție mare în locul în care este, o funcție cu autoritate în locul în care este. Deci mi-au căzut cheia și scheletul de pește. Eliberarea trecutului vă ajută aici. Și cam atât pentru astăzi, dragii mei. Sper să fiți bine sănătoși și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!